Bună seara, prieteni! Am vrut să vă spun că n-am mai făcut nicio surpriză mamei mele la ziua ei, pentru că a intervenit o problemă azi dimineață la 5. A fost mama ei la Severin la spital cu salvarea, pentru că i s-a făcut rău. Are probleme cu tensiunea, cu inima. Și am petrecut la spital. La o terasă de acolo, în fața spitalului, au stat, au mâncat, au avut bere și cam atât. Acum ne-am întors acasă, am zis să vă spun, pentru că, na, nu știu ce să mai zic, aiurea, cu întâmplarea asta, nu mă așteptam. Tata oricum a plecat, după ce am ajuns acasă de la Severin. Alina! Vii și tu la prietenii tăi? Vii? Eu mai stau puțin până se pregătește mama și ne întoarcem înapoi la bunica să vedem cum se simte. Ah! Da. Bună. Nici Alina n-a mai fost niciunde. Nu a mai citit, nu a mai făcut nimic, nu a mai fost în oraș. Pentru că, na, a fost cu mine la Severin. Și acum ne-am întors. Mai stăm puțin și ne întoarcem la bunica. La bunica Zânca, mama lui mama. Am fost și eu și fratii meu, și maica mea, și taica mea, și Albina. La Severin, la spital, după bunica. Bine, mami. Iar ne-am întors. Mai stăm cu copiii. Alina! Să-ți iei și tu ăla, să-l repeți. Au fost și frații lui mama și cu nata ei. Mama, da. Ce zici? Ce să zic? Ia asta să vin aici lângă mama. Mai sunt și alți copii pe aici. A venit la noi în vizită la Nico. Nico. Da. Să-l vadă și pe el. Au zis că este și ziua mea. Și n-ai pregătit nimic. Și n-am pregătit nimic acum la anul viitor. Ia Dumnezeu bine și atunci ne ducem la mare și petrecem. Ne-a făcut planuri și uite ce s-a întâmplat. Vezi, da, omul când își face planuri? Da, dacă nu făceam planul de seară, cred că pregăteam ceva. Nu se întâmpla nimic. Da, nici bunica n-a vrut să întâmple așa. Nu știu nici ea. Da, îl are pe Aian cadoul ei. Da, când îl văd pe Aian, îmi trece toate supărările. Pe negrul ei. Ia uite ce face și el. Aian? Este ce? Și cine este el? Este băiatul lui Roni, lui Andreea. Păi da. Aian? Mult, îmi place foarte mult. Îl iubesc foarte mult din suflet. Asta e puișorul meu. Așa l-am crescut și pe tasă. Pe Roni. Și pe Alina. Și acum îl crești și pe ăsta al mic. Îmi place de el. Ia uite cum face. Îmi place foarte mult. A vomitat, ce-a făcut? Nu știu, sunt așa dezamăgită, sunt supărată. Nu mă așteptam, dar... N-ai, ce să facem? Să mai e mai importantă bunica. Să mai întâmplă. Sănătatea bunicii mele. Ia să venim la mine. Revenim de afară. Ce faci, mami? Bine. Bine? Vrei să citești? Da. Deci nu citești. Citește și prietenilor tăi un text din caietul de vacanțe. Acum că e vacanța, că e vara, cu adevărat o vizită. Ai emoții? Da. Bine. Ia dă-mi să arătăm prietenilor tăi cum ai scris pe caietul de vacanțe. Vedeți caietul Alinei?
Oricum l-a terminat. Să dăm la ultima pagină să vedeți. Aceasta este ultima pagină. Alina a terminat acest caiet tot. Da. Mai așteptăm comentariile dumneavoastră. Vă mulțumim pentru urările pentru ziua mamei mele și îmi pare foarte rău că n-am putut să-i oferim absolut nimic. S-a întâmplat cu mama ei această problemă. N-am ce să mai zic. Chiar nu mai am cuvinte, dacă mă credeți. A fost așa supărată și mama. Și Alina este supărată. Chiar voia să facă ceva la ziua mamei mele și n-am mai făcut nimic. Niciun, măcar un tort. Dar o să petrecem pe 7 august, când va fi și ziua fratelui meu. Da, mami? Alina s-a accidentat azi noapte. Ia, arată coatele. Așa, vino să arăți și genunchii. Aici, nu e chiar tare. De pe ce ai căzut? Hai, spune prietenul. Mă dădeam eu cu Lumința pe Hubber și Lumința conducea viteză. Și după aia am căzut, adică am făcut așa. Alina s-a dat peste cap. Luminița s-a dat peste cap, Alina a căzut pe burtă. Luminița s-a dat peste cap ca să nu... cadă peste mine. Da. Te zdrobea dacă cădea peste tine. Asta e bine că s-a întâmplat doar atât. Alina nu poate citi, că are emoții. De ce, mami? Nu știu cine vine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ei, cred că ai sărit la pagina acolo, o grămadă. Alina? Da. Ce ai vrea tu să facem noi pentru mâine, într-un alt vlog? Nu știu. Nu știi? Uite. Era paie împărătocă. E, Luca e prin curte, vorbește cu copiii. De ce, mami? Doar vorbește. N-are treabă. Ești afară să ia apă pentru al mic. Pentru negru. Pentru Patrick. Nu. Pentru Patrick Aian. Da. Alina este. Alina nu mai este. Alina este. Alina nu mai este. Alina este. Alina nu mai este. Da, Alina nu mai este. Acum este Alina. Albina. Acum Alina chiar nu mai este. Unde este Alina? Bau. Aici este Alina. Bau. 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 Rup caietul. Ba nu. Și nu mai e ce să prezinți la școală. Sunt o cărtici. Prieteni, noi vă lăsăm, vă pupăm, vă mulțumim pentru urări, pentru comentariile, pentru vizualizări. Ăștia suntem noi, cu bune, cu rele. Ce pot să mai spun? Aia e. Mergem înainte. Vă pupăm și vă urăm tot binele din lume. Alina. Pa, pa.